Bună toată lumea, eu sunt un puș drăguț. Bine ați venit la acest episod. Am uitat să vă spun, filmul acesta se numește Puștul cel drăguț. Ei, bună, cine ești tu? Oh, bună, eu sunt Rebecca. Oare de ce este așa de întuneric? O întrebare bună. Hei, uite, s-a luminat. De ce se mișcă lumina așa? E foarte ciudat, nu este așa? Da, chiar este extrem de ciudat. Dar am o întrebare. De ce tu ai nasul în loc de ochi? Oh, am uitat să-ți spun asta. Pentru că... ce vreau să spun? Pentru că regina cea rea mi-a transformat ochii în nasuri și eu nu mai văd atât de bine. Văd cam un pic de tot, cam în ceață. Vai de mine! Unde este regina cea rea? Nu știu. Și de când ți-a făcut asta? De acum... de la ora 14. Oh, vai de mine! Și de acum câte zile? Astăzi, la ora 14. Nu e de bine! Trebuie să o căutăm și să... Adică nu, trebuie să căutăm regina cea rea și să o băgăm în lavă și după aia să găsim regina cea bună și să-i spunem să-ți facă ochii la loc. Ce zici? Da! Și în plus, vrei să fim prieteni? Da, normal, cum să nu? Dacă... Și ești foarte haios, ca să știi. Mulțumesc! Toată lumea îmi zice asta, că sunt foarte haios. Și în plus, pe mine mă cheamă... Haioșilă mă cheamă. Pe tine cum... da, am uitat să... Da, pe tine te cheamă Rebecca. Ok, acum haide să mergem să găsim regina bună. Haide, bine. Cine e regina bună? Haide să mergem să o căutăm pe regina bună mai întâi. Bine. Oare ce chestia aia? Nu știu. Bu! După o oră. Nu. Pot să cred că nu. Am găsit-o pe vrăjitoarea cea bună. Oh, da. Și eu vreau să o găsim pentru că vreau să-mi facă ochii la loc. Și eu vreau să o găsim pentru că vreau să mă rezolve, să nu mai am ochi nasturi. Am uitat să spun asta. Și mie vrăjitoarea cea rea mi-a făcut nasul mare astăzi. Și eu vreau să o găsim pe vrăjitoarea cea bună ca să-mi facă nasul mai mic. Te-am păcălit, nu... așa este nasul meu din naștere. Bu! Bu! Nu iarăși chestia aia! Dar haideți să nu mai stăm pe loc și să o căutăm pe vrăjitoarea cea bună. Bine, haide! Sfârșit! Vreți să facem și partea a doua?